Bine te-am regăsit din nou pe acest canal Yoga pentru sufletul tău. Azi te invit alături de mine într-o meditație de vindecare și împământare. Pentru început, am să te rog să-ți creezi propriul spațiu, un spațiu sacru, unde știi că nimeni nu te poate deranja în următoarele câteva minute. Poți aprinde un bețișor parfumat, o lumânare albă sau Palo Santo. Apoi, alege o postură confortabilă. Poți alege să stai pe un scaun sau să te întinzi pe o saltea de yoga, dar coloana vertebrală să fie dreaptă, apoi mușchii feței să fie relaxați, umerii să fie relaxați. Te invit să-ți închizi ușor ochii. Apoi inspiră profund și expiră. În această perioadă, vindecarea pentru această planetă și pentru oamenii care se tem este foarte importantă. În această meditație le trimitem iubire, speranță și încredere tuturor. Trimitem energia vindecării pentru toate ființele de pe această planetă. Noi înșine alegem să fim un exemplu, pentru că suntem centrați în inima noastră. Suntem în echilibru. Iar dacă însă nu ești, îți propun această meditație. Dacă simți cumva teamă de necunoscut, să știi că totul va fi bine, pentru că totul se întâmplă pentru un scop mult mai înalt. Rămâi în continuare cu ochii închiși și respiră de câteva ori. Observă dacă coloana este dreaptă, relaxează fruntea. Observă dacă simți undeva în corp tensiune, poate în abdomen sau în piept. Poate te-ai închis din cauza fricii. Respiră. Invită energia blândă a iubirii să-ți umple plămânii. Expiră pe gură. Dă afară tot ceea ce nu-ți mai servește și tot ceea ce nu-ți mai aparține. Inspiră pe nas. Expiră pe gură. Inspiră pe nas. Expiră pe gură. Încă o dată inspiră profund. Expiră. Adu-ți atenția acum către baza coloanei vertebrale, la chakra rădăcinii. Vizualizează cum de aici pornesc 3 rădăcini adânc în mama pământ. Și simte cum te conectezi cu mama pământ și cu energia sa divină. Simte abundența sa. Simte energia sa abundentă. O energie care îți umple acum tot corpul.
Trimite aceste energii la rădăcină adânc, tot mai adânc în Mama Pământ. Cu fiecare expirație, du-le tot mai adânc în pământ. Inspir, expir. Și încă o dată inspir adânc. Expiră. Simte cum ești ancorat, împământat în Mama Pământ. Și acum repetă următoarele cuvinte. Sunt ancorat în iubire. Simt conexiunea cu Mama Pământ. Simt conexiunea cu inima mea. Inspiră și apoi expiră relaxat. Dacă apar emoții, lasă-le să iasă. Continuă să repeți următoarele cuvinte. Îmi dau voie să simt sentimentele. Îmi dau voie să-mi simt sentimentele. Observă ce emoții, traume ies acum la suprafață. Observă dacă apare vreo frică. Onorează-le. Onorează-ți inima. Onorează momentul prezent. Onorează iubirea pe care o simți pentru toate ființele și pentru tine însăți, pentru tine însuți. Continuă să rămâi ancorat de Mama Pământ. Simte această conexiune puternică și stabilă. Vizualizează acum, te rog, o lumină aurie care coboară deasupra creștetului capului tău. Este energia divină care curge acum către tine, o energie pură, trimisă direct de la sursă. Această lumină aurie îți umple acum trupul și coboară până în ultima celulă din corpul tău. Îți umple întreaga ființă, îți extinde ființa, se extinde în interiorul tău, în care simți tensiune, simți că ești poate blocat. Această lumină aurie îți umple corpul tău în continuare, în părțile în care simți anumite frici. Continuă să vizualizezi cum această lumină aurie
intră prin creștetul capului până în corpul tău. Simte căldura. Observă cum coboară prin rădăcinile tale și se duce adânc în mama pământ. Și realizezi acum că ești conectat cu tot ceea ce există. Simte pacea care te cuprinde. Simte iubirea în inima ta. Simte protecția pe care Universul ți-o oferă pentru că te iubește. Te iubește infinit. Continuă să fii o sursă de lumină pentru toți ceilalți care au nevoie de iubirea ta, mai mult ca niciodată. Rămân în adevărul meu. Am încrederea în curgerea Universului. Mă abandonez voinței Divinului. Respiră profund. Fii doar tu cu tine. Puneți acum mâinile împreunate ca în rugăciune și trimite această iubire către întreaga planetă, către toate ființele din acest univers, către absolut toate ființele, pentru că totul este reflexia ta. Trimite această energie vindecătoare. Vizualizează cum ia naștere acum un nou pământ. Și vizualizează acest nou pământ. Vizualizează ape curate, oamenii zâmbind și râzând. Reconectează-te la un nivel profund cu tot ceea ce există. Vizualizează oameni meditând și zâmbind. Vizualizează simțindu-se iubiți. Vizualizează-te pe tine, continuând calea ta spirituală, calea spirituală ascensiunii. Vizualizează-te pe tine și pe alții, întorcându-vă acasă. Alege să fii o lumină chiar și în cele mai întunecate vremuri. Și fie ca lumina ta interioară să atingă și să inspire pe cei din jurul tău. Inspiră adânc, expiră. Dacă simți nevoia să mai stai câteva secunde în această stare de beatitudine, de binecuvântare, rămâi câteva secunde.
apoi, ușor, ușor, începi să inspiri din nou profund și să-ți aduci atenția asupra corpului tău. Conectează-te din nou cu corpul tău, la corpul tău, începe să-ți miști degetele de la mâini, degetele de la picioare. Mișcă-ți un pic trunchiul, mișcă un pic capul într-o parte și în cealaltă întinde brațele deasupra capului tău. Și cască dacă simți nevoia să caști. După care, ușor, ușor, revii. Dacă ești întinsă pe saltea, revii într-o postură de șezută. Venim cu palmele la piept din nou și începem să inspirăm profund, să revenim la momentul prezent și să expiri. Aducem gratitudine și recunoștință acestei meditații, acestei energii de vindecare, de împământare și trimitem vindecarea celor care au cel mai mare nevoie acum. Ușor, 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 revii și apoi când ești pregătită, îți deschizi ochii. Eu îți mulțumesc pentru prezența ta aici și acum. Să ne fie de bine. Namaste.